Magazinele second hand reprezintă ținta zilnică pentru multe persoane aflate în căutarea unor haine ieftine. Numărul magazinelor de acest fel a crescut în ultimul an. În Târgoviște, de exemplu, clienții se așează la coadă în fața unor second hand-uri chiar înainte de deschidere. Aglomerația este și mai mare când oamenii sunt anunțați că se aduce marfă sau la sfârșit de săptămână, când articolele la mâna a doua se vând chiar și cu un leu. Oamenii spun că nu-și mai permit să cumpere îmbrăcăminte nouă, de aceea iau cu asalt magazinele cu haine second hand. Tricouri astea pentru noi. Ce contează cel mai mult? Prețul? Prețul, că e mai ieftin, cu pensia noastră cât e de mică. Sunt la mâna a doua, nu? Da. Vă deranjează cu ceva? Cu ce să ne deranjeze? Că noi la banii noștri... Ați mai luat până acum? Da, tricouri, câte o... Da, foarte convenabil. Asta e cea mai bună variantă, magazinele de genul acesta pentru pensionari? Pentru noi, da. Pentru noi, pensionarii. Din păcate, de cele mai multe ori, clienții acestor magazine nu sunt suficient de informați asupra ceea ce cumpără și nici nu cunosc riscurile la care se expun purtând haine la mâna a doua. Acestea, în cele mai multe cazuri, nu sunt dezinfectate corespunzător, comercianții nerespectând toate normele de igienă care se impun. Dacă produsele nu sunt însoțite de documentul care să certifice că obiectele de îmbrăcăminte au fost curățate și dezinfectate așa cum trebuie, există riscul potențial de a contacta diverse infecții, cum ar fi micozele sau chiar infecțiile parazitare, râie sau păduchi.